Bine v-am regăsit, dragii mei, la o nouă emisiune Aventură în Natură. Bineînțeles, cu toții iubim câte ceva în viața asta. Unii iubim drumețiile, alții iubim sporturile, unii chiar sporturile extreme. Unii iubim vânătoarea și pentru că cei care iubesc vânătoarea au și o altă posibilitate decât să stea în pădure și să vâneze animale, au venit astăzi la Orșova, în poligon, pentru un concurs foarte frumos, zic eu, și cum nu-mi place să zic ca în toate emisiunile, acum, după 2 ani de pandemie, am reluat... Nu, astăzi ne bucurăm de o zi superbă, chiar dacă afară plouă, sunt condițiile ideale și, să zic eu, se îndeplinesc toate condițiile, chiar și mai grele, pe care vânătorii le întâmpină în pădure, aici în poligon, la un concurs, cel mai bun vânător, ediția 7. Lângă mine este Florin Pârvulescu, proprietarul poligonului. Bine v-am găsit din nou și ne bucurăm că suntem din nou aici și am reluat activitatea aceasta frumoasă. Bine ați venit la noi în poligon și ați fost tot timpul alături de noi. Nici nu știu cu ce să încep, că ne-am ieșit din mână, dar exact cum a spus, nu mai ținem cont de pandemie, nu mai ținem cont de nimic. Ne bucurăm că am putut realiza această etapă a concursului. Tot așa au rămas cel mai mare concurs din România, datorită sponsorilor noștri, cum l-ați văzut înainte pe domnul Prinț Sturza, domnul Dimitrie Sturza. E alături de noi, ori de câte ori avem nevoie de el, e alături de noi. Și nu numai el, avem foarte multe firme care sunt alături de noi. Ne bucurăm că au venit iară, în ciuda faptului că plouă, e o zi de toamnă, printre primele zile de toamnă, dar îndepliniți condițiile de vânătoare. Eu personal nu sunt vânător, dar sunt trăgător. Îmi place să trag. Astăzi avem destul de mulți concurenți. În ce număr și de unde? Din ce zona țării au venit? Da, am văzut că sunt undeva la 20 și ceva de concurenți. Îți veniți din Sighet, Harghita, Cluj, Brașov, acum nu vă mai pot, Suceava, Iași, îți veniți din toate colțurile țării. Și bineînțeles băștinași aici, mureșenii noștri, care, din câte am văzut eu acum în poligon, sunt pregătiți și sunt bucuroși chiar că vremea de afară este exact ce trebuie pentru un vânător. Da, adevărul că da. Pentru că nu-ți bate soarele, nu mai poți să bagi vina pe soare, că îmi bate soarele în ochi, eu nu vă țin, dar nu. Și sunt foarte surprins de faptul că avem câțiva concurenți care nu pus mâna în viața lor pe armă, s-au înscris din curiozitate și au făcut rezultate fantastice. Păi până la urmă ăsta e scopul, cât mai mulți doritori să vină într-un cadru legal, într-un poligon. Ăsta e locul de unde trebuie să pornească, aici au tot ce trebuie, instructori, ținte, exact cum sunt și în poligoanele de afară. Deci toate condițiile, mai ales că am și văzut de când am mai fost la dumneavoastră aici, zona, adică zona poligonului s-a dezvoltat foarte frumos, toate condițiile. Există pentru doritori, poate să vină cu familia, poate să vină la un restaurant, la terasă, există chiar și un magazin de arme și echipamente pentru vânători și nu numai, în care ne aflăm acum, de unde pot să-și achiziționeze orice își doresc, dacă nu pot să și comande și vin aici, chiar dacă magazinul este la o distanță la 19 km de Reghin, cel care este, să zic așa, împătimit sau doritor să devină un vânător, poate să vină aici să-și facă cumpărăturile. Da, la magazinul o să vin din toată țara, fiindcă niciun magazin care nu are un poligon nu poate să-și încerce nimeni arma. Deci e o cămașă și nu e pe tine, dar exact așa e și cu o armă. După ce are autorizație, după ce a îndeplinit termenul legal, poate omul să încerce arma, plus de aia montajul, reglajul e gratuit. Deci au foarte multe avantaje și în plus de asta noi am încercat, de ce a spus dumneavoastră că un florit aici poligonul, noi am încercat să facem un cerc care să vină omul care e drag de arme, să obțină și permisul de portarmă. Obține permisul, facem cursuri de pregătire practică, teoretică și practică, la care la sfârșit se dă un examen cu poliția, se obține un certificat, după care pasul următor e permisul de armă, la care noi îi asigurăm dulapuri, arme, deci tot ce trebuie să-l facem vânător. Sau
sportiv sau purtător de armă, de autoapărare. Să revenim la concursul nostru de astăzi. I-am văzut pe toți foarte concentrați, foarte serioși, dornici să câștige și dacă sunt dornici să câștige, ce câștigă ei astăzi? Astăzi e un premiu pus cu o carabină cu 2 țevi, cu țeavă de schimb, una dintre cele mai răhnite arme, pentru că e un Royster Titan. Este o armă de vânat mic și vânat mare, schimbându-i țevile. Pe lângă asta avem premii de la sponsori, de la nenumărați sponsori care am spus înainte, echipamente de vânătoare, din piele, de lanterne, binocluri, deci tot ce înseamnă pentru a face o vânătoare faină, bună. Și bineînțeles, pentru că este un concurs, avem și trofeele care ne arată în casa unui vânător sau, mă rog, în casa unui care participă la concursuri că a tras și că a câștigat. Da, trofeele sunt puse de clubul nostru sportiv și astea le personalizăm în fiecare an și facem ca trăgătorul să aibă o amintire pe viață. În cadrul concursului de astăzi vor fi mai multe categorii sau mai multe ținte, să zic așa. Care sunt acestea? Deci vor fi 3 probe. Ținta țap la 100 de metri, nerăzămat, se vor trage 3 focuri. Ținta mistreț alergător, într-un parcurs care merge, unul care vine, are un timp limitat, se vor trage 4 focuri între 2 parabani. Și la talere se face parcursul vânătoresc, care se trag de pe 15 posturi, 15 locații diferite. Și cum ne-am obișnuit noi, după ce s-a tras, după ce s-au dat premiile, după cum ne-ați obișnuit, ce o să fie? Ce o să fie? Un grătar și mâncare, o masă adevărată, cum a fost și de dimineață, un aperitiv din vânat, că suntem cu specific vânătoresc, și cu felul, adică amiaza va fi tot așa ceva, un grill, un mic ceva. Vă mulțumim foarte mult și de-abia așteptăm să venim la ediția 8-a, pentru că ce am văzut azi aici, la început, cu siguranță o să fie o competiție foarte frumoasă. Da, noi vă așteptăm și ați fost tot timpul alături de noi și vă așteptăm în continuare. Mulțumesc mult! Gata? Da, merge.
Atenție, se trage! Se pregătește Tamaș! Te rog! Trece! Alături de mine este domnul Dan Matei, un cunoscut al emisiunii noastre. Printre multele calități pe care le are, este și cea de instructor în poligonul Fanarm, dar astăzi arbitru, unul dintre arbitrii. La ce a fost arbitru și cum s-a desfășurat acest concurs? S-a desfășurat pe ploaie. Cum e să se prezinte vânătorii și în condițiile, să zic așa, care le poate oferi maxim natura să participe la un concurs? Păi, în primul și în primul rând, e o obligație față de fiecare din vânători să vină și să-și cunoască până la urmă capabilitățile, pentru că trasul cu arma nu este o joacă, este un sport, dar este un sport care până la urmă are consecințe asupra vieții unor animale și păsări. Și atunci, din punct de vedere al eticii, ar trebui ca focul pe care îl dă fiecare vânător să fie un foc etic, în sensul în care, înainte ca vânatul să audă focul armei, el ar trebui să fie mort. Din punctul ăsta de vedere, aș spune că vânătoarea este mai etică decât sacrificarea animalelor pe care le face țăranul în curte, unde el își taie găina cu securea și pe urma aia încă se mai zbate o jumătate de oră. Un foc bine plasat la o rață, la un fazan, la un cerb, face în așa fel încât suferințele care conduc la decesul acestuia să fie absolut zero. Care este concluzia la care ați ajuns în urma concursului de astăzi, la proba la care ați fost? Cum s-au prezentat vânătorii? Am avut câteva surprize de-a dreptul plăcute, în sensul în care au fost și sportivi care s-au, vânători, nu pot să le spun sportivi, care s-au mai și antrenat, adică erau antrenați, însă mare parte aveau armamentul din dotare, se vedea pe dânsii, însă a fost o serie, nu știu cum s-a nimerit, numai de vânători. În sensul că aveau arme de vânătoare, cu 2 trăgace, cu țevi scurte și vreau să spun că deși condițiile meteo nu au fost unele din cele mai confortabile, în sensul în care una e să tragi pe vreme uscată, cu tricou cu mânecă scurtă și alta e să tragi în condiții de ploaie, în care te mai ține puțin și geaca, te mai ține puțin și aia, ți se mai umezește și puțin ochelarii, nici nu vezi bine, ți se mai udă și țeava de la pușcă
și condițiile sunt mult mai dificile. Și cu toate astea, mare parte din vânătorii participanți au realizat un punctaj în jur de 90 spre 100 din 150 posibile. Ceea ce înseamnă un nivel destul de ridicat pentru vânătoare. Repet, parcursul de vânătoare din poligonul Fan Arm este, așa cum îi spune denumirea, aplicat în special pe vânătoare, dar care are un grad de dificultate destul de mare, în sensul în care acoperă toate posibilitățile care pot apărea în terenul de vânătoare, deoarece vânătorul face un cerc în jurul unui aruncător de talere 360 de grade. Motiv pentru care, în condițiile când face, să zicem, 90-100 de puncte din 150 posibile, asta înseamnă că la vânătoare puțin probabil să aibă probleme. Care au fost criteriile care au făcut departajarea astăzi? Cum s-a punctat? Păi, astăzi s-a punctat la parcursul de vânătoare 10 puncte primul foc, adică trebuia să fie o departajare între momentul când împuși cu focul 1 și cu focul 2. 5 puncte focul numărul 2 la talere, iar pe urmă la glonț, la mistreț s-au punctat 20, respectiv 25 de puncte, iar per total, ceea ce reprezintă până la urmă un echilibru și țin să le mulțumesc colegilor de la Fan Arm că au balansat punctajul global, în sensul în care punctajul pe care îl obțineai la disciplina talere era egal, relativ egal cu cel pe care puteai să-l obții la glonț, deoarece în foarte multe competiții din țară, ori punctajul de glonț reprezintă 70% și atunci sunt avantajați, ca să spun așa, vânătorii glonțari, cei care se duc în zone de munte sau vânează în special la vânat mare, și în alte poligoane 80% le reprezintă talerele, unde sunt avantajați cei care se duc la păsări și la vânat mic. Așadar, pe total, un concurs reușit astăzi. Da, astăzi a fost un concurs reușit și, spre surprinderea mea, au fost vreo 5 persoane pe care le-am felicitat. N-au realizat scoruri deosebite, însă m-a impresionat bunăvoința lor, adică faptul că s-au prezentat pe ploaie, s-au prezentat în condiții dificile, spre deosebire de alții care au preferat să stea acasă, din vari motive, fiind sportiv legitimat și având experiență în domeniu, mare parte din cei care au stat acasă nu s-au învrednicit să vină de rușine, să nu se facă de rușine, că ăsta e un motiv cel mai des întâlnit la români. Dom'le, nu mă duc eu acolo să mă fac de rușine, că nu trag, că nu așa, dar la vânătoare se duce. Adică nu vine la poligon ca să vadă care e nivelul lui, dar la vânătoare unde rănește, unde, ca să spunem așa, se distrează cu ghilimele de rigoare, se duce. O altă categorie care nu vine la poligon zice, dom'le, nu vin la poligon că e inutil, dom'le. Adică eu oricum împușc, eu oricum nimeresc, sunt bun, ce să mai vin? Însă lucrul ăsta nu prea e adevărat, pentru că în teren nu ai backup-ul, adică nu ai feedback-ul. Deci nu ai feedback-ul la acțiunea de vânătoare pe care o faci. În sensul în care poți să împuști un animal, da, și să dai o lovitură care să nu fie direct letală, dar pentru că tragi cu un calibru foarte mare, el să cadă în foc și cu o lovitură de burtă, ceea ce nu este un foc etic. Motiv pentru care singura oglindă reală a capabilităților tale vânătorești este poligonul. Nu cred că există în țara asta vreun vânător care să fie foarte bun la vânătoare, deci foarte, foarte bun la vânătoare, adică să fie un fenomen la vânătoare, iar la poligon să obțină scoruri mici, acolo e o minciună. Deci nu e de crezut. Și invers, nu cred că există un vânător care să obțină scoruri foarte bune în poligon, iar la vânătoare să fie catastrofă. Deși, spre deosebire de poligon, la vânătoare mai apar emoțiile. Și foarte multe persoane care excelează în poligon, la vânătoare mai dau câte un rateu. Da, una e să dai un rateu și alta e să dai 80% din timp rateuri. Și cum am mai spus, fiind considerată vânătoarea și un sport, eu cred că e nevoie în poligon de exercițiu ca să rămâi în formă sau ca să te perfecționezi. Eu cred că marele avantaj al poligonului, cel mai mare avantaj al poligonului și din păcate la noi în țară lucrul ăsta nu se înțelege și ar trebui aici autoritățile, în special Direcția Arme și Muniții din cadrul IGPR, ar trebui ca alte instituții cu capabilități de apărare
în ceea ce privește atribuțiile care le revin pe teritoriul României, să înțeleagă că în poligon, în primul și în primul rând, se formează acele reflexe care conduc la operarea, la mânuirea în condiții de siguranță a unei arme. Motiv pentru care americanii, în orice poligon, la intrare și peste tot, au afișate bannere mari cu safety first. Tot la americani au fost derulate programe guvernamentale prin care s-au dat subvenții, să zicem așa, oare cumva mascate, da? Pentru ca oamenii să meargă în poligoane, să tragă, pentru că în Statele Unite deținerea armelor este liberă, pentru că mergând în poligon și trăgând, modul în care operezi o armă îți devine un reflex. Tu ducându-te în poligon și văzând că ai în raza de acțiune, în raza vizuală, o persoană, automat ridici țeava în sus. În momentul în care tragi la glonț și vezi automat că ți apare de undeva, din neant, să zicem, o persoană, un lucrător în poligon, ai ridicat țeava sus. În momentul în care ieși din poligon, știi automat că la carabină închizătorul trebuie să fie lăsat jos. Știi că automat când ai ieșit de pe stand, bocul de vânătoare trebuie să fie frânt. Deci principala calitate a poligonului este siguranța în mânuirea armelor de foc, care prin exersare devine un reflex. Deci asta este principala, cum să spun eu, principala atribuție sau principala calitate a poligonului. De ce? Pentru că o vânătoare reușită, pentru că orice operațiune, chiar și de antrenament, reușită cu arme de foc, e reușită în primul rând când pleacă 20 și se întorc 20. Din păcate observăm și în rândul militarilor, cel mai mult, și în rândul vânătorilor al civililor, că există accidente. De ce există aceste accidente? Tocmai pentru că mânuirea armelor în condiții de siguranță la ei nu a devenit un reflex. Și atunci mai apare câte un glonț pe țeavă, mai apare câte o manipulare a unei arme încărcate, mai apare câte o armă care nu este frântă, mai apare câte o carabină care nu este cu închizătorul lăsat. Și atunci apare câte un deces. Din păcate. După care, în momentul în care te duci în poligon, apare a doua, să zicem așa, al doilea beneficiu al poligonului, respectiv că vezi indubitabil, vezi nivelul la care ești. Adică hârtia nu minte, adică dacă tu ochești 10 și nu e la 10, ci e la 40 de centimetri și faci un grupaj de 40 de centimetri, la nivelul tău. Nu poți să te minți că nu e ăla. Dom'le, lasă că dea cerbul și cu aia, că cerbul are blatul mare. Da, dar tu ești departe de ce ar trebui să fie. Iar la fel, talerul nu minte. Adică dacă se sparge, se sparge. Și dacă nu se sparge, iarăși nu se sparge. Deci la sfârșit, când treci, că ai făcut un scor de 20 din 150, ăla e nivelul tău. Ai făcut un scor de 150 din 150, ăla este nivelul tău. Alături de mine astăzi o persoană foarte importantă pentru noi și pentru această zonă, Alteța sa, Prințul Dimitrie Sturza. Din nou, la Orșova, în poligon, sunteți deja un prieten și un susținător al acestui concurs. Așa este. Încercăm și la tenis și la alte sporturi să
dăm un concurs ca să ajutăm ca să se facă ceva pentru tineri, pentru cei care sunt sportivi. E o treabă foarte bună, nu știu dacă ați văzut, dar nu este unul aici cu telefonul în mână, se joacă pe telefon, se duc să tragă. E foarte bine. Cu toții știm și în speță eu, săptămâna asta am mai vorbit toată dumneavoastră, știm că sunteți adeptul vânătorii corecte și a loviturii, să zic așa, precise. De ce e nevoie de un poligon de tragere pentru vânători? Este primordial, nu că este necesar, e primordial și nu este un vânător care ar fi trebuit să aibă permisiunea să se ducă la vânătoare fără ca să se antreneze într-un poligon. De aia că treaba cea mai urâtă care există este că dacă rănești un animal, de aia că nu te-ai antrenat. Se poate întâmpla, și eu am rănit animale și mi-a părut foarte, foarte rău, dar nu e de aia că nu m-am antrenat, a fost de aia că am tras, n-am avut noroc cu tragerea și găsesc că un poligon ca ăsta și mai sunt alte poligoane și la Târgu Mureș, loc pentru toată lumea, este important ca toți vânătorii să meargă să se antreneze și ar fi trebuit înainte de sezonul, mai ales sezonul de cerb și de căprior înainte, trebuie să se ducă fiecare să se antreneze ca să fie sigur că plasează, dacă se duce să omoară un animal, să vâneze un animal, să fie făcut într-un mod corect. Ce înseamnă pentru vânătorii de pe această vale, de pe Valea Regilor, să fie un astfel de poligon în zonă? Este foarte, foarte important și de fericire avem pe domnul Teodoran care obligă vânătorii din grupa noastră să vină aici înainte de fiecare sezon ca să se antreneze. Încercăm să facem și noi ce trebuie, cum trebuie, ca să fie o vânătoare corectă, o vânătoare de gentleman și nu un fel de semi-braconaj. Devine acest lucru, ca să vin poligon pentru vânătorii în România, deja un obicei bun. Ei au început să vină în poligon și să exerseze, pentru că fiind considerat vânătoarea printre altele și un sport, e nevoie de antrenament permanent. Trebuie să te antrenezi și în fiecare sport trebuie să te antrenezi și avem un noroc pentru un orășel mic ca Reghin și Valea Împăraților, eu spun Împăraților, de aia că e Valea Regilor, dar au fost și împărați care au venit pe aici. Trebuie spus că e un noroc că este poligonul ăsta aici și că vânătorii care sunt acasă aici poate să vină să se antreneze. Astăzi, ca și de altă dată, prezența dumneavoastră aici și susținerea dumneavoastră se materializează prin punerea la bătaie, să zic așa, unui premiu foarte frumos. Da, este un premiu care o să fie câștigat, o să tragem la sorți, ca fiecare să aibă o șansă să câștigă. Este o pușcă foarte frumoasă și sunt alte premii, pentru, bineînțeles că ăla care câștigă o să aibă un alt premiu și așa mai departe. E important ca fiecare să vină aici, să aibă plăcere, să vină, să vadă, să se antreneze. Vă mulțumim foarte mult și vă așteptăm cu drag la oricare dintre edițiile următoare. Mersi foarte mult pentru invitație. Mersi. Așadar, dragii mei, am văzut astăzi cum vânătoarea, care este considerată și un sport, a ajuns într-un poligon. Emisiunea noastră de astăzi se încheie aici. Până data viitoare, numai bine!